Salut și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft cu Dăcătă. Eu sunt Dăcătă. Și în episodul de astăzi vom merge la minat. Dar nu mai mergem în mina aceea că... Ups! Bă! De ce am decât 6 bucăți de fier în mână? Da, uite, de aceea. Avem o găleată care am găsit acolo. Un pickaxe. Îl luăm și pe ăsta. Cărbune, ăsta e bun și el. Pâinea asta e bună. Cobblestone ăsta e bun și el. Și ăsta e bun. Sau mergem tot în mina aceea? Bă! Un topor trebuie să-mi fac. Ce frate, n-am topor. Fac topor de iron. Așa. Topor pickaxe. Fac sabie. Da, fraților, și aveam acolo o grămadă de iron, dacă o să-l punem aici, dacă nu, cum îi spune? E un antidot. Da, am televizorul dat pe Kiss. O să mergem să luăm ferma. O să mergem să luăm ferma și mergem după aceea la ghiciți, la mina. Se face rai. Așa, mai avem și aici. Ce prost sunt scheleții aceia. Una, două, trei. Mai trebuie una. Așteptăm să se încălzească și să se recoartă. Când e de vară, de la noastră casă. O să mă duc să mă culc. Că mi-e somn. Și da, chestul acesta a rămas aici. Oare de ce? Nu m-a întrebat. Când mi-era lene să fac un topor să îl sparg. Că cu mâna tot mi-era lene și mi-era lene. Uite, are un schelet. Are placă după tine. Ce am pe aici? Bă, niște mâncare mai trebuie să luăm. Cred că o să-mi ajungă și mai am și pâinile acestea. Și un morcov. Nu, morcovul lăsăm aici. Bă, o să după ce vin de la minat, o să... Stai să vi se pare că mai avea pe aici. This furnace, nu știu ce s-a întâmplat cu vreo 17 bucăți. Blocuri! O să încerc eu toporul ăsta. Nene să iau ferma asta. Deci, uite. Pe aici este un spawner sau mulți de ăștia.
Oh! Mamă, dintr-o bucată l-am anihilat. Mergem băieți în mina asta sau sal? Mergem băieți. Ce-o fi? Știți vorba aia, ce-o fi, ce-o făta vaca. Și un prieten al meu zice, bou sau vacă? Și zic eu, păi tu ești bou. Păi, nu-i confuz. Mai luăm și căul ăsta. Aveam mână o torță. Voi ați văzut? Bă, da, bă! Torțe nu mi-am luat și eu, bă, da, bă. Nu-mi dă și mie, oricum nu trebuie, dar... Că sunt full iron. Ăsta e full gold. Spawner! Pleacă. O să venim aici. Pleacă. De acolo, pleacă. Pe unde? Pe aici. Pe aici. Am căzut pe aici. Torțe. Unde stați? Coborăm în jos. Și am... ce avem în chest? Ce avem? Carte cu protect... Cu ce? Patru. Asta, Cărțile au fost bune. Mai s-aud zumbalăi.
În curând o să mi se spargă pickaxe-ul. Ah! Ah! Băgă-mi picioaca. Unde sunt? Băgă-mi piciorul. Haide! Băgă-mi picioarele în apa asta. Și-a găsit iron, 2 bucățele și mai am o de-astea, cum le spune. Op. Shakira. Unde? Bă, nu vezi picioaca în el. Băi, băieți, a găsit 2 spawnere. Băieți. A venit și o mină ca prostul. Și cred că m-am pierdut. Mergi! Adică pat joc. Adică... Du-te!
iron. Și încă iron. Ho. Măcar l-am pierdut pe ăla, n-am mai găsit. Dar de ce? Puteam să-l păstrăm și pe ăla și ne făceam, puteam să ne enchantăm. Așa, lasă lava acolo. N-a lăsat. Vrea să fie lumină, că de la lavă. What the fuck? Nu mai văd nimica. Oi, mai știi să mă întorc înapoi? Și mi s-a spart pickaxe-ul. O să fac altul. Am 12 bucățele de iron. 13. 14. 15. Și nu mai am de asta. O să mă duc, dar nu știu pe unde. Da, aș putea să sap în sus, dar... Cu pickaxe-ul ăsta... Da, fraților, a fost până acasă, mai mi-am făcut, cum îi spune, un iron pickaxe, niște torțe, multe torțe, un steak, da, un steak, așa, și, da, hai să comor, am văzut iron, am văzut iron. Iron. Mai e? Hai să mai săpăm. Diamante. Două diamante. Mai sunt 3 diamante. 3 diamante. Mai sunt? Stai. Nu, cam... Deci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mai sap. Mamă, și-a fost. Ce mișto. Nu cred că mai este. Bă, ne-a făcut cu 8 diamond-uri și 19 de-astea, le spun. O să mergem acasă. Ce? Stai. Alt iron. Bă, deci diamante. Bă, diamante. Diamante. Ia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8. Oh, mă gămești. 9, 10, 11, 12, 13. Mai e 13. Deci, nu am cuvinte. Deci, mănânc și eu niște rock flash. Și hai acasă, mergi? Încă unul. Deci ce noroc pe mine din episodul. Adică e bine, dar nu știu să vedem cât avem. 22. Încă 2 dacă mai aveam făcea full diamond. Dar unelte. O să-mi fac. Iau apă. Cred că am mai fost pe aici. Dar nu știu, nu mai știu ieșire. Da, pe aici. Nu! Repede! Nu vreau să pierd itemele. Fugi. Măcar diamantele și cărțile alea și... De ce, Doamne, mor așa de repede? Și armura! Hai repede. Unde mă duc? Mă scuzați. O să pun pauză și o să revin. Băi, fraților, am fost acolo și nu mi-am găsit niciun item. O să dau pe creativ intru și pun toate itemele care le aveam fratele meu. De ce? Uite. Niciun item. N-a fost. Uitați aici. Deci ați văzut. Am vrut să urc. Mi se pare, ori am urcat sau nu? N-am urcat. Și... Uite-le, mă! Mă, mi-am găsit, ce bine! Ce bine! Da, să mă ceamă. O să... Hai cam tot. O să mă las pe creativ până ies de aici, că vreau să ies și eu mai repede, să ajung la... Da, stați, deci... Unde-i spawner? Aici. Pe aici tot... Ce bine! Știi ce vreau să fac? Pun tot pe chest.
vreau să cu... Da, cu amura. Și vreau să-mi iau, mă scuzați, să-mi iau și niște obsidian ca să-mi fac și o portal. Spre Nether. Așa. Hai cu o să iau astea așa. Nu mai am loc în ce. Mi-am luat sabie, topor și târnăcop. O să știți ce vreau să-mi iau? Vreau să-mi iau aici nu? Silk Touch, Sharpness 2, Power 3, Silk Touch și Fortune. Sharpness 2. Așa. Așa, mă scuzați, da, frate. Power 3. Și Power 5 atât. Acum o să pun pauză și am revenit. Bă, prost sunt. Băieți, am revenit. What the fuck? Câte M-uri. O să pun una aici. Iau asta. Asta și cu asta. Asta.
Deci, pun pe asta knockback. Nu pun pe sarea, măi. Așa. O topor pun. Nu. Nu. Să fut sau forșă. Așa. Și unde am ranking-ul? Și o să-l numim știi cum? Diamond Furtunel. Așa. Sabie așa, pe topor, ce-am de pus? Silctaș pe topor? Na. Așa, toporul. Power nu pot să pun. Pe topor nu pun nimic. Așa. Punem pe asta. Bine că mai avem multe. Și pe buți. Torțele o să le punem. Și da, eu am fost de cătă și
V-ați uitat la videoclipul Minecraft cu Decătă. Eu am fost Decătă și la revedere!